În apa botezului a intrat surioara Laura. Câți ani este? 19. La 19 ani l-a căutat și l-a găsit pe Domnul Iisus. Mai bine zis, Domnul Iisus a căutat-o și o a găsit pe Laura. Te întreb. Îl cunoști pe Domnul Iisus? Da. Vrei să-i slujești toată viața? Da. Vrei ca să fii botezată în numele Lui? Da. Până când vrei să-i slujești Domnului? Toată viața. Toată viața ei vrea să slujesc Domnului. Noi te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. În apa botezului a intrat Florin, care are 30 de ani și care alege astăzi în mod personal să facă botezul. Mai cunoaștem pe cineva care la 30 de ani a venit la botez. Acela a fost Domnul Iisus Hristos, slavă Lui. Florin se pare că și din punctul ăsta de vedere calcă pe urmele Domnului. Așadar, înaintea Domnului, înaintea îngerilor nevăzuți, dar și a Bisericii Domnului văzute aici, a prietenilor, a familiilor, a fraților tăi, te întreb dacă crezi că Domnul Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și Mântuitorul tău personal. Da, cred. Până când vrei să-L urmezi pe Domnul Iisus Hristos? Până la moarte. Până la moarte. Domnul să-L ajute. Această hotărâre să o țină așa cum a spus-o aici, cu aceeași convingere. Pe baza mărturiei tale, la porunca Domnului, noi te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. În apa botezului a intrat sora Ligia. Și mă rog ca Dumnezeu să o binecuvânteze. Sora Ligia, uite-te în sală să vezi cât mare toți. Sunt mulți. Vreau să spun, mai sunt martori pe care nu-i vedem. Și ei sunt în ceruri și se bucură că astăzi închei legământ cu Domnul Iisus. Până când vrei să ții acest legământ? Până la moarte, spune sora Ligia. Crezi cu adevărat că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu? Da, spune sora Ligia. Spre surprinderea ta, martorii care i-ai văzut au mai fost martori care nu se văd. Dar unul dintre cei mai importanți martori este și Tatăl tău, Iisus Hristos. Aș vrea să îl urmezi toată viața ta. În baza mărturisirii tale, noi te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și a Sfântului Duh. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat.
În apa botezului a intrat o floare a Domnului. Se numește Florica. Credem că este o frumoasă floare a Domnului pe care, iată, Domnul o binecuvintează astăzi. În aceste momente speciale pentru sora Florica, aș vrea să o întreb înaintea dumneavoastră și înaintea Domnului, dacă credeți că Domnul Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și Mântuitorul dumneavoastră personal. Da. Crede. Domnul să o ajute să creadă mereu. Până când vreți să urmați pe Domnul Iisus? Toată viața ei. Domnul să o ajute. Să fie mereu o floare din grădina Domnului. Pe baza mărturiei dumneavoastră, la porunca Domnului, vă botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Cred că după acest frumos eveniment merită cineva să-i mulțumim. Și acesta este Dumnezeul nostru. Și mulțumim frumos că a fost cu noi până în clipile acestea. Tatăl nostru care ești în cerul, te binecuvântăm și îți mulțumim pentru că ne-ai purtat de grijă și ai fost cu noi. Numele Tău să fii binecuvântat. Iisuse scump, îți mulțumim și Duhule Sfânt, pentru că Tu ne-ai purtat de grijă, o Doamne, și în această frumoasă sărbătoare am adus la Tine cei 4 candidați. Doamne, te rog să-i păzești de orice rău. Păzește-le familiile lor. Și fă să fie un exemplu în familiile lor. Te rog, lasă pacea Ta și dragostea Ta peste ei. Lasă iubirea Ta peste ei. Lasă cuvântul Tău și legile Tale inimile lor. Și ei să te slușească pe Tine până la sfârșitul vieților. Te rog să binecuvântezi Biserica din Șuncuiuș. De astăzi declarăm deschis un nou botez pentru Tine. De astăzi se pot înscrie candidați pentru noul botez. Te rog, Doamne, lucrează Tu în Biserica din Șuncuiuș. Lucrează pentru noi toți. Îți mulțumim pentru slujirea care lăsat să o facem astăzi. Te rog, binecuvântează-ne și pe noi. Și chiar dacă vin diferite probleme, diferite necazuri peste noi, ajută-ne să ieșim biruitori cu Tine. Ajută bisericii Tale să iasă biruitoare. Te rog, Doamne, lasă ca puterea Duhului Sfânt să rămână în locul acesta aici, în inimile noastre, o Doamne, și noi Te vom slubi. Mă rog pentru Comuna Șuncuiuș. Iisuse scump și drag, știu că mai ai de adus la Tine, o Doamne, oameni. Te rog, fă-o cât mai curând, dar te rog să ne ajuți și nouă să ne putem ruga pentru aceasta. Să fim și noi parte cu Tine la această lucrare. Și îți mulțumim că o vei face, Mântuitorule Sfânt, că te rugăm în numele Domnului Iisus Hristos. Rămâi cu noi în continuare și îți mulțumim pentru tot ce ai lucrat pentru noi. Îți mulțumim pentru lucrarea Ta. Îți mulțumim pentru harul Tău, pentru puterea Ta, ajutorul Tău. Rămâi cu noi la despărțire din locul acesta. Te rog să ne binecuvântezi pe toți. Te rog să binecuvântezi pe fratele Păstor Ghiță. Te rog să binecuvântezi pe fratele Budaru și alții care au venit să vadă lucrarea Ta. Te rog, o Doamne, fă ca acest cuvânt care s-a auzit să rămână înrădăcinat în inimile noastre și la timpul potrivit să aducem rod pentru Tine. Îți mulțumim că ești cu noi. Îți mulțumim că ne asculți și rămâi cu noi de acum și în veci. Amin. Biserica ocupă loc, se poate cânta până când venim din nou și vom face câteva anunțuri. Vă rog să rămâneți pe loc toți. Haideți să cântăm cântarea când Iisus Hristos m-a mântuit.